O să puște plămâni în el la un moment. Să sperăm că nu. Chiar pare fotbalul ăsta aici. Asta e echipamentul nou. Ba nu, de fapt, am crezut că e noi. Ia și tu. Vrei să-i ții tu punga? Că mi-e greu să mâini și să-și filmezi. Ia. Mersi. N-am pus bine camera. Că nu pot să mișc așa mult sus în jos. Sau? Doar de la asta. Da. Unde-i mingea? Out. Să vedem. Bă, nu cred că m-a dat gol de acolo. N-are nimic. Ce balon care? N-are nimic. Cred că e lungă. Mersi. Bună. Alo. Bravo. Nu știu, care, dacă te dau gol ăla. Începeam foarte bine. Sincer. Eu pe-am blestemul. Bă, da. Aici, simplu. Că am început bine, avem altă atitudine, văd, față de meciul trecut. Lasă-te!
timpul. Bravo, de joacă! Greu să repliază frumos. Bravo! Acolo, rota! Bravo, Bravo, bă. simplu. Hai, Firan. O să fac el asta din prima. De-aia n-a vrut să dea acolo, știi că l-avea pe ăla în spate și lua. Margine. Nu știu ce, dar am un miros atât mâie. Nici nu mi se pare. Lepa! Adicar! Ajut! Hai, prima! Singur! Mută, mai repede! Noi batem. Uite că ți-o... Eu-i drumul, mă. Bine, bravo. Offside. Bravo! Dar nu... Dacă și continuăm de acolo. Ei bat. Mai din spate, da, au fost mult în spate. Uite spate, da. N-am văzut pe ăla.
Vede ce-am răcit. Stop, la mine! La mine! Lasă-te, lasă-te! Niciunul nu dă mai trece mingea ca pe Și șutul tot. Urcă că ai spațiu! Urcă! Lasă-l mărgă! Sus! Da, bă, dar nu se uită în spate, bă. Mi-au zis pe mine. Rădac. O, Rădac, te-ai trezit? Să vezi ce se trezește mâine. Ce-a scos fault? Nu, era fault. Uite golul. Hai, mă. Cred că 100 metri de aia. Nu, a bătut bine, dar a fost un offside de la. A, da? Da. Vai, eu. Morți, mă. A, na, pune piciorul pe... Din partea mea să-i scape și mingea. Sincer. Taci mă din gură că nu l-a atins. Ce frumos tehnic avem. Ca la tenis. A, tu la eu rămas. Și două, toată porții. Bravo, bă. Bravo, bă. Uaa, ce aproape, n-are nimic. Bravo, Luci, bravo. Deci a fost toată multe salve. E slență ăștia după stânga. Tu mai munci. Dacă își păstrează ritmul, n-au să ne bată. Stângaci cu tare. Bravo, bă. Joc spate. Da, da. Dar preiau! Dacă și făcea preluare. Au vrut din prima pasă pe Luci, dar au scăpat. N-are nimic. Ah, hai. Să coboară. Diagonală? Cred că joacă cu 4. Bravo, și-a făcut-o foarte lungă. Cât să-și alerge cu ea. Bravo, Ladi. Luăm de lină, că Tu, morți.
dincolo în pula mea. Și Dani. Bravo. Olha, pô. Bravo, Fede. Bravo, bă! Scoate-se! De la parte! S-a întors cu spatele. Hai că noi batem, nu? Bravo! Vai! În gură! Vezi, e foarte bine acum. Și l-am uit pe ăla. Lungă, bandă, eram sigur. Redublează. Bă, ce spațiu au, că să-mi bată, ce fain. Mijloc. Bravo. I-a dat în mâna. Dă tare decât așa, dă tare în 6 metri, tare dacă pula mea dai bolta. Are dreptate. Da, bate pula mea de la Pleacă mai pe basă, încă îmi pune. Nu să-mi dai cu mâna lui Michal în cameră că...
Îți cu moralul la pământ, e clar. L-am blestemat pe să se sară mega. Trebuie doar și noi să dăm ceva. Bă, eu ce-am filmat, mă? Oh, ce frumos! Am și prins-o. Da în fața pot! Stai așa tare. Șut! Bă, ce faci, doamne? Are 2. A, ce l-a făcut? Cu ce aburi ies. Fă faul, dă-l în pula mea. Nu îi dă galben. Așa făceam și eu. Dacă era ceva. Atenção, meu senhor. Não, porque não se dá para lutar. Hai că tot noi. Nu, de ce n-ai dat cu bandă? Ei bat. Bă, ce bun era 1-0 acum. Era. Încă se poate 1-0 pentru noi. Bă, dar nu... Atunci preluarea măsii în care eu. Din el. Iar și-a picat camera. O fază fixă. Bravo, Ioan. Bravo. Nu știu ce trebuie să deschid, să pot să dau în sus și în jos ca lumea. Uite și pe ăsta. Pe sus și în jos nu pot, dar stânga-dreapta pe lejer. Asta e ca să pot să fac așa, știi? Da, fază fixă. Bă, dar prea liberul lasă, mă. Ei bat.
Și. Schimbo! Bravo, bă! Bă, pui morții ei! Nu cade, Firia, om! Firia, om! Scurt. Ieși! Dusă. Bravo. Bă, dacă o prelua asta bine singur, ce fac? Am dat în cap. Și am dat cu tap. De la poartă, Bă, nu cred, futus morții, mătii. Uai, ce aproape. Bravo, Bărăta. N-are nimic. Greu de acolo de gol. Câte ocazii. E bine. Față de meciul trecut. Am avut 2-3 ocazii abia. 90 de minute. Aoleu! Bine, sănătos, râda? Da? Ce ai făcut meciul trecut? Dar ce, ai dormit, singur? Bă, dacă venea cu papa în prima repriză, am 0-0, că au făcut prima schimbare. Dar ce fetăm? Dați-vă unul vine celălalt pleacă, n-are cu cine juca! Hai, arată-te! Pleacă celălalt! Plus tarpa. Eu dă acum în margine. Doar acolo, mă. Păi da. Bine. Nu știu, nu prea comunică încât îmi se pare. Nu, n-ai ce. Unde au fost senți? Lepa, nu te mai complica! Cred că joacă acolo. What? Ce nu? Ce bine, bravo. Minge lungă. Hai, hai. Nu mă lasă cadă pe moartă. Hai, Freddy, nu-l lași, nu-l lași.
Bine, Lepa! Lepa, ia la 10, Lepa, la 10! Acolo, Clăurin! De la poartă. Câți 35 de metri. Încă una lungă. Foul, da. Și acum Pe are Denis. un gol, Doamne ajută. Vino, Lepa! Sub nivelul Bravo, fizicii, Rota. ca să poată să joace cu tine! Pune piciorul pe ea. Hai să nu știu descoperit. Faci faul. Dacă îl prinzi. Bravo! Nu trebuie ce nu accelerat în timp. Nu cred că s-a așteptat, nu știu. Cine știe? Au vrut să dea minge. Au venit cu nervi, deci. Offside. Ce-a fost? Nu dau seama. De ce batei? Pula mea. Lasă, n-are nimic, hai că tot am recuperat mingea. Doar că la noi. E ieșit și portarul de la ei. L-au împins, fault. I-a dat cu genunchiul direct în cur și eu fi dat. În anus. Da, 15 minute. Cam așa. Uite să dea cu 2, cu Firan. Să plece și să dea centralele aia pe jos. Ce dracu. Liber. L-am văzut și eu acum a plecat. Nu lasă să se întoarcă. Fantă popă până de la așa, din prima minge. E greu dacă și prinzi una. Calm, calm.
mâine că plouă. Asta mâine trebuie și mai de dimineață. Uite, te știu la 8. La 8 ajunge acasă. La 8 începe să... Nu e, ce n-au zis. Dacă pica... Tu-s morții, mătii. Hai, mingea a doua. Bă, ce-am crezut. Ce-o fugi, Luci. Deci să fie până acum dacă intră la TK de 3-0. Da, să știi, să știi. Deci făcea meciul ăsta. Hai că din atâtea faze n-au să intre, îți zic eu, n-are cum. Păi bine, dacă nu le bagi pe astea care vin. Stângați. Bă, prea mult. Prea mult, prea mult. Bravo, Ioan. Bă, iară ce-am dreapta. Ce o să-mi dea alturile, nu? Ei bat. Văd că tu te-ai obișnuit deja. Ai fost antrenament? Haide, bă. Ca la încălzire, dată, știi? N-ai venit luni cu Roberto la sintetic. O treabă, Am fost la sintetic, dar nu, am fost la Izmin. o treabă, Mihare. Ah. Uite soare, dracu. Au văzut la Neymar. Bă, numai faulturi non-stop, bag-te în fața mingii. Ăsta oprește jocul de 100 de ori, câte tot mulți. Ce-o bătut omul, nici nu făcuse metri. N-are voie, mă, normal. Ce, Doamne, ce voce are ăla, deja mă enervează. Iar spate. 14. Cine mai țin pe ăsta? Să-l lasă singur. Eram sigur că e scurt. Nu eu mai ieșit și acum.
S-a dezlipit asta. Știi? Uite. Se investează în Roberto în cameră. Asta că ne aude. Oricum. Ar fi bine. Bă, iar recuperează, nu știu. Bă, dar numai la ei sare, bă, frate. M-am mutat. Alergai numai. Între idei uneori pe urmă. Ce-i corner? Cornel. Vezi chiar ți-o. Da, am văzut. Am simțit. Voi ce-am crezut că dă acum un penalti. Că s-a văzut că s-a cam băgat în el. Dacă luam penalti acolo ne demoralizam complet. Bravo. Nu acolo, că l-ai închis. Du-te că nu te mai prinde! Hai, gara la careu! Hai, mă, gara la careu! Hobodec! Așa, urcă! Bravo. Vreau să-l dea la cu capul. Să știi. Bă, dar numai acolo nu schimbă dată. Ce viteză are ăsta. Pe la poartă, tu! Bă, dar tu că vă întoarce poartă, Dumnezeu meu! Mamă. Ce ocazie. Nu e offside. Nu. Nu-i da poarta. Iar aici se bat pe ăla. Bă, ce fază am. Vladic! 2 minute. Aici 3, eu mințit. Dar nebun cu aia, are 2 mașini acasă. Omul nu strică motorină, n-ai văzut așa ceva. Haide! Yes! Urcă, Milan! Vezi că vine!
Lepa n-are cu cine jucat, arătați-vă! Du-te! Cred că e offside. Nu e offside, nu că n-a ridicat, trebuie să ridice. Și dă-o! Bă, dar de ce nu dai la poartă de prima? Am făcut finalizări până acum, numai din prima, fix joi am făcut. Bravo, bă! Bine, Lepa! Dă-i-o! Dă-i Lepa! Dă-i morți! Ah. Fault. Dar ce-a avut? O dat cu mâna sau l-a împins? N-am văzut. Infart face Roberto cu bani acolo. Când vede câte ocazii au. Lasă-mă, lasă. Are 17 ani. N-are 17 ani. E de vârsta ta, Leo. Faci ceva bine, zic bravo, nu? Are contextul ăsta, dar nu veneam că n-am fost E indirectă? Dacă bate bine cu partea. Dacă bate cu partea. Nu știu, fază fixă aici. Bage latul ne-a ferit. Un minut. De-atât fluieram, nu? Opa! Unde faul? O sări și o da cu cap. Bravo, bă! Mai în spate! Hai, lasă-o sărim deschisă, Ciao.
Fotomin. Ce? Steam fotomin. Nu ce n-am met. Noi batem. Pleacă unul! Vino Căpii! Noia. Ia și bate! Cere Căpriță, de ea! Cere Căpriță, de ea! Aici! Dă-i mingea. Aici rămâne, vei! Aici rămâne, nu vă mai retrageți că iau! Gata, Luci, gata. Bravo! Du-te tu acolo, bine, că noi stăm bine. Gol, definitiva prima portată. Ah, încercat. Hai, Luci, acolo! Căpriță! Urcă cu ea! Urcă tenis! Păi da! Sus! Dă-i la Uei! Bine, mă. Oricum dădea gol. Ce fericit ești. Uite, vedete echipei. Am emoții, da. Acum să vedem momentul adevărului. Am că ne ține la dic. Hai, Iosca! Hai că dau! Rugi acum! Bă, și am votul, bă, nu e. Ți-ai ăsta, mă, dă-te, mă. Eu mă duc acasă să încep până mai bine. N-are nimic, hai să sperăm acum. Și-au s-o închis. Bă, dă-o în morții, hai în picior, dai gol și tratezi. Bă, apăra și dracu ăsta apăra. Turul în gol. Bine, Pria! După aia a venit următorul. Bravo, Luci! Dă-l în pula mea și pe ăla. Da, mă, dar n-ai cum, mă, dă-o, dracu. Bine, eu da peste picioare toată ziua. Ce? Zic, eu da peste picioare toată ziua acolo. Nu am luat nici minge. Dacă am văzut bine. Bă, Fla! Nu vezi ce relaxat tu? Da, și noi. Suntem așa liniștiți. Ce mai relaxat, așa că A prins-o prost.
Hai bine să știi de fapt că și... Și cum o ține piciorul ăla? De la tot de aia au plecat. Interesare, cum mea știu. Personal de aia. Super fight. De-aia zic, super fight. Bă, meci e fain, dar să-mi va pula prescu, nu că ăștia... Încă se poate. Penaltul ăla trebuie să pună punct. Dacă le dau gol, gata. Cine dă gol, nu mor altă echipă. Dacă dau ai noștri gol, o să fie cu moralul ăștia la pământ. Și invers, dacă e. Să spunem că nu. Hai, Luci. Ce stai aici, reclamare, maxim dacă se mai lucrează la autostradă. Dacă era de Ce-a fost? Hands. Offside. Și portarul nostru joacă foarte bine aici. Da. Văd, are și minci bune și pase și tot. Apără. Ai, mă. Bravo, bă! Ai, mă. Nu lasă să se întoarcă. Du-se. Mamă, ce minge avea ăsta. Dacă nu ieșea. Hai, arată-te! Singur! Bă, ce? Bravo, Dejan! Bravo, bă! A scos-o cu dreptul. Și bine m-a scos. Hai că ia.
Fault, noi batem, bravo la Dic. Ai ieșit bine, l-a tras pe ăsta aici. Mhm. Bravo, arbitru. Leo, dacă ăsta bate, tu nu poți băga mașina. I-a dat peste, la claviculă, cred că. Ce zici? I-a dat peste umăr. Sau claviculă, nu știu. Nu are nimic, hai. Își revine. Hai, Ioan. Prea mult ce fault ăștia. A, Leo, dar n-ar merge, nu ar merge, că trebuie să mai scrie de câțiva ani pe țară. Fault. O lăsat fraza. Simplu, hai, dă. Comunicați, mă. Eu și-o băgat piciorul. Tot ăla ei au rămas, toți morții, mătii. Cam așa. Bravo, hai, Radu. Hai. Nu lăsa. Offside, bravo. Fost mă la offside, mă, frate. Era, n-am văzut. S-a părut că era nimicul. Trebuie să vorbească acolo, nu știu ce. Nu știu unde e mingea, știi? Dacă așa, eu dădea lui în gaură. N-am văzut unde e mingea. Mamă, ce mă dor coastele. Ce cât are? Nu, coastele, de jos aici. Nu mai știu să numesc. De pe aici. Poarta. Ce bine se duce ăsta. Da, lepa. Îi dea mingea în față. Bine acolo, Vito, că se ducea bine rău în asta. Da, Ștef. Bine, la fotbal, filmezi un meci, tu? Da. Cu ce să te ajut? De la Chelsea acum? Stai. Tu știi care e cel mai bun jucător de la Chelsea? De acum. Stai că mă uit, că nu știu să zic. Stai că zic acum. 2 secunde. Nu, eu nu știu, stai, că caut acum să zic, așa. Să zic la cineva care știe. Nu e Cole Palmer. A, care e mai bun dintre Chelsea și Liverpool? Liverpool. Da.
Ah. Pune pe Liverpool. Mhm. Da. Da, bine, hai, vorbim mai încolo, Ștefan, ne auzim. Închide tu. Pa. Dar de ce nu dai? O, frumos că s-au de poartă, nu? Măcar atât. Că Chelsea e mai în formă decât Liverpool. Acum, ultimul meci am văzut că a pierdut Liverpool. Păi de-aia zic. Și eu zic că câștig acum. De obicei țin cu Liverpool. Da, e. Barça sau Real? Real. Nu, că doar puțin și eu. A, da? A, că și Roberto, de aia. Auzea Roberto asta, gata, nu mai filmam niciun meci. Dacă strigam. Îl dea pe sus. Ți-am zis? Urcă cu ea, nu, ce preluare. Grea mingea. Arbitre. Bă, dar n-are cum să scoată ăla. Nu, nici nu l-a atins, marște în pula mea. Dă-l de pământ, fut-l în gură. Morții voștri. Bravo, bă! Iar e un În buzunar, nu prind. Oprește jocul, mă, deja mă terorizează. Băga mea și pula în el arbitru. Pus puțin corpul, gata, s-a aruncat pe jos. Te pula mea. Faci un copil de 17 ani și nu știi câți ai și joci în Liga 4 în pula mea. Ce pas încearcă ăla. M-am dus și eu. Offside.
De ce offside? Stai că a fost out, ce prost ești, Deja doamne. mă enervează meciul ăsta să-mi bată. Wow. Ai 100 de ocazii, Wow. dacă să nu zice nimic. Ah, noi batem. Șobu. Nu sta. Unde o... Băga mea și pula în ăla, că omul a venit de la lui. Ce offside. O, ce prost. Ai filmat de la Roberto? Da, de unde? Bani primiți de la tata. Ar fi fain dacă mi-ar da o primă. Nu m-aș supăra, aș lua. Dacă îmi dă o shawarma după meci, ce mai? Nici nu trebuie mai mult. Las că mânc cu ăștia oricum. Filmează pe care eu. A, nu te da bătut, mă. Tu și recuperează. Hai, da, dați un gol. Fault acolo. Galben! Mulțumesc! Că da galben. Da, a intrat rău. Eu dau galben. O greșit. Unde-i Nico? Unde-i Petreția mea? Ca de școală. Nici scuze, nu știu ce, da, într-adevăr. Uai, cum s-a auzit aia? Vine. Merge greu minge lungă aici. Da, dacă ia pe O lung de linie. Haide, joacă! Pula mea joacă acolo. Bravo, Căpiță, nu-i bai. Zi să spună Neculau cum e cu nu la Liverpool la cu Coreții, mă. Se încălzesc 3 de la Perian. A, face schimbare. Ia cine intră? Intră iar. Ăsta. Se dă. Minge lungă. Hands. A fost acolo. Am și filmat. Am crezut că are. A făcut preluare, mare preluare cu mâna, așa o dat în ea. Dă-mă în pula mea. Noi batem acum. Da, într-adevăr. Să lasă ceața, a? Noi de la mici. A, da. Ce prost ești. Ai, mă, dar picat, bă, dar n-ați mâncat, mă. Dă-vă în pula mea.
Doamne, frate. Noi dăm! Vorbește! Bravo, bravo. Atacă-l, Denis! Haide, Denis, haide, Denis, hai! Nu lași. Ieși, noi ieșim! Mută stânga! Mută, mă rog! Mută și tu, Luciane! Nu lași. Bravo. Haide. Nu așa, mă. Dejan. Bravo. Hai, noi batem, bravo. Haide, bă, sus puțin! Haide! Hai, Marga. Bravo, fugi. Uite ce preluare și-a făcut. Marga. Acolo trebuie să gata meciul la 1-0 pentru la penalti ăia. Ăla minute complici. Hai, mă, mai sunt 15 minute. Plus prelungiri cât o mai fi. Nu dă prelungiri, că nu prea au fost. Da. Bravo, Dragoș. O lua mingea! Da, urât a fost aia oricum. Făcea acolo penalti, ne mânca pe toți. Hai, Denis! Hai că acum începe pressing-ul. Bravo, Coco, bravo! Hai! Bă, ce greu pentru Bine, mai gol! grătarul de ei. Nu mă fum de la noaptea. Bravo, Ioan. Nu. Bine, mă. Bine, mă. Nu, dai spațiu să șuteze. Nu, decisiv. Vine. O tu. Să ba pula și dă fundașul ăla. Hai, Ricaș. Foda-mi cine. Ataco. Wow.
Deci cine dă pasa? Hai, joacă, bă! Ai, mă! Nu mai are nici baterie camera. S-a moartă. Mhm. Câtă mare? Acum imediat cred că o să se descarce. Păi măcar să salvezi și mare. Dacă Roberto nu se ocupă, Ca să fie salvată alea. De acum ce filmez, da, să fie sănătos. Păi, doamnă, noi că nu-i măritat. Da, nu știu de ce la fiecare meci. Adică bine, la ultimul meci tot așa, dar s-a descărcat în ultimele 5 minute, acum nu știu. o băgată târziu la încărcare. Da? Nu lasă să șuteze. Bă, ce pula mea. Nu, coaie, nu. Hands. A, dă-ne mingi, arbitru, dacă vezi că la ei. Dă-l în pula mea. Fault acolo, mă răuțină pe nostru. Bă, dar ce intens e. Haide, haide! A, bine, că acum ai văzut că l-a împins. Ah. What? Îmi retrag cuvintele. Bă, da, ce dă la cap. Bravo, Firan. Păi, na, era contra. Contra-atac. Mersi, bă. Dacă se teme 0-0, e total nedrept meciul ăsta. Haideți, mă, 3 puncte. Hai, mai viteză! Du-te, tata. Era ieșit portarul. Futu-ți morții, mă, bă, ce le scoate, bă, portarul ăla. Tot ia în mână. O șută ăla. Dar n-au vrut centrare, știu eu, în fața porții, cred că. Știi? Dracu, sar șuruburile din tine ca din robot. Nu ne mai arde de fond. Bravo. Auzi, bă, noi am ajuns cu ea care nu vreau acum. Ei bat. Am văzut cum se văd. Mă uitam să văd dacă n-are strop la camera. A, dar nu, că are de asta. Are șepcuță. Chiar la aia mă uitam. La cât a început? Nu mai e așa mult. Mai zic că vreo 10 minute. Hai, acum! A, încă una. Du-te, Luci! Futu-ți! Dar n-avea unde să o dea. Unde să dea pas, că era singur. Ăștia se deschid acum ca ghiștele să dea gol. Vezi? Bine! Pleacă! Calcă! Nu mai. Și dă la poartă. Dincolo! Corner, nu? Nu!
Am crezut că ești afară. Nu. Ăla-i.